Isoleta sau izolația? Cu izolație, am venit cu izolație. Isoleta. Așa este. Da. Suficient. Din seria buleli, sau cum nu aș mai face dacă aș face altă casă, este acest tip de prindere între căpriori și cosoroabă. Am lăsat muncitorii să facă cum știu ei. După aia mi-am dat seama că o să am o mare problemă cu închiderile acestea. Acum va trebui să închid cumva spațiul ăsta și o să mă încurce scoabele astea. O să mă încurce și sârmele astea cu care au prins ei cosoraba de centură. Practic trebuia să pun, fac prinderea între cosorabă și centură cu niște conexpanduri, sau cu niște tije mai groase date, cu ancoră chimică sau ceva. Și căpriorii poate trebuia să iau mai lați un pic, nu de 5 cum sunt ăștia. Și trebuia să-i prind tot cu niște șuruburi speciale să-i dă prin cosorabă. Și nu mai aveam sârmele astea. Acum va fi foarte greu să pun polistirenul printre toate sârmele astea, nu știu cum o să mă descurc. Căpriorii au fost montați la o distanță de 59 de centimetri între ei, pentru că știam că o să am plăcile de vată de 60 centimetri și trebuiau să intre puțin forțate ca să nu le mai prind. Între căpriori s-a montat vată Crocol acustic de 40 de kg pe metru cub, cu grăsimea de 20 cm. Ține-o bine. Opa! Păi ce ți-am zis, bă, băiat? Asta e mare. La tavanele unde existau și geamuri de mansardă nu s-a putut păstra distanța de 59 de cm între căpriori, așa că au trebuit tăiate plăcile în celălalt sens ca să poată să intre. Eu ce stai de treabă aici? Dacă nu înțelegi oamenii, tu ești un colț, un colț, vezi aici. Pe margine țin. Acolo țin. Pentru a putea coborî cu al doilea strat de vată, am folosit niște tije de 50 cm. Practic, între căpriori o să intre vata de 20 și peste o să vină vata de 10. Dar ca să pot să susțin vata de 10, trebuie să montez profile de rigips care se montează pe aceste tije. Scândurile și căpriorii au fost tratate în prealabil cu un impregnant titan 4F pentru protecția lemnului împotriva focului, a insectelor și a ciupercilor și mucigăurilor. Între centuri și acoperiș au fost băgate forțat niște plăci de polistiren de 5 vertical. Apoi la interior s-a îndesat vată bazaltică și la exterior s-a pus vata de 20 cm front rock. Georgica, lui Doric.
Da, o știu. Era cu toate acolo. Erai mic, nu? Da. Am terminat de montat primul strat de 20 între căpriori, acustic de 20. Urmează să mai pun încă un strat de 10 cm de acustic extra. Ăsta are 70 de grame pe metru pătrat. După primul strat de 20 cm de acustic, am montat și al doilea strat de acustic extra de 10 cm și s-a prins cu dibluri cu ciuperci. Dă-i șurup. Dar nu lăsa așa. Acolo. Dar fac mai anterior, să mai iasă afară șurub. Puțin. Așa. Nu, invers. Las că e bine. Tot afară iese, tot afară. E bine? Să nu iasă încoace. Ca să lucreze mai cu spor, echipa a solicitat și o muzică mai pe gustul lor. Nu e o nivel de asta, cum a venit asta. E bine, Nelu. Ce rău, Nelu? Nu mai nici pe aia altă nu mai ești cu acolo. Păi ăla nu merge separat ca ăla. Nu ca voi, Sandrele. Tija. Tija. Dă mai încolo să vezi, Sandru. Mult, mult. Mai dai. Acolo la tine. Lasă-o nu că e strâmbă, se strâmbă dacă nu. Nu te știu. Nu știu unde va lăsă. Mai strânge-l pe ăla. Iată. În spate, mai în spate, ca unul. Dă mai, hai, dă-i cu mine. Ce fac? Ia-l cu mașină. Și pentru că n-am calculat bine plăcile de acustic extra de 10 cm, pentru că intrau mai multe într-un box și mi-au rămas mai multe boxuri, am zis să suplimentez la living, la parter, și o cameră la etaj și să mai pun încă un strat de 10, astfel în zonele astea am montat 40 cm de watt. Hai, prietenul! Ăsta aici am mâncat. Unde? La fața mea. Pe pronunță-te, nu. Ăla de la scară. Hai, domnul Giovanni! Ce la tron? Mai ia de acolo, de acolo, cu ferestrău. Te-a prea mult.
pus în flash. Mi-ai notat? Așa repede? După ce s-au montat profilele de rigips, înainte să se monteze plăcile, am montat o folie antivapori, Clima Active Plus, cu SD variabil. Întinge. Păi nu, să nu fie lipită pe aia într-o la aproape nu. Lasă-o mai jos și tragi la tine, tare. Tragi. Păi nu. Întinge, trage tare. Trage tare la tine. E tras. Așa acum? Da, așa. O ruletă să mai cam ușor. Este mai nenorocită banda asta. Se filmează. Cea să fie conform Regulamentului. regulament. Să fie regulamentat. Asta te pune pe YouTube. Dă-i. Ne dă pe... Discovery. Pe Animal Planet. Ne vedem și noi peste 10 ani, uite ce am făcut noi. Da. Da. Ăsta, dor. Nu merge. Băi, am să... Ține așa, nu? Da. Mai dau până un. Ole. Da. Nu.